Cuvinte cel fără de început, pentru sfințitele rugăciuni ale heruvimilor, serafimilor, ale stăpâniilor, scaunelor, ale puterilor celor dumnezeiești, ale îngerilor, arhanghelilor, ale căpeteniilor și domniilor, dăruiește-ne milele tale cele mari ca un iubitor de oameni. Ajută-mi înainte mergătorule al Domnului, rugând pe Hristos, și voi, ceata prorocilor, adunarea apostolilor, mulțimea mucenicilor, rugați pe Stăpânul tuturor să mă mântuiască pe mine, cel cuprins de multe păcate. Dumnezeieștilor femei, care bine ați pătimit și ați postit, soborul arhiereilor, cuvioșilor și drepților, cinstiților sfinți mucenici, rugați-vă să dobândim bunătățile cele veșnice noi, cei ce cu credință vă fericim. Mintea mea fiind robită de dezmierdările trupești, cu totul o izbăvește, Stăpână, ceea ce ești una bună și credincios mai adevărat prin fapte bune mă arată Fiului Tău, ca după datorie să Te slăvesc. Rogu-mă, o serafim, stăpânii, heruvim, izbăviți-mă de smintelile vrăjmașilor, voi, domnii, căpetenii, scaune și arhangheli, împreună cu toți îngerii, rugați pe izbăvitorul pentru mine păcătosul. Înainte, mergătorule, roagă pe Hristos să dobândesc viața cea făcătoare de bine, mie pururea, prorocilor și cetele mucenicilor, ale sfinților apostoli, ale arhiereilor, ale cuvioșilor și ale sfinților mucenici, care v-ați săvârșit prin sânge, rugați-vă pentru mine, păcătosul. Femei care vitejește ați pătimit și luminat, ați postit și pe vrăjmașul ați biruit, rugați-vă să fim și noi părtași acelei desfătări și măriri nesfârșite de care voi v-ați învrednicit. De Dumnezeu dăruită, curată fecioară, roagă-te împreună cu cetele cele de sus, cu toți înțelepții apostoli, cu sfinții mucenici și cu prorocii, ca să luăm de săvârșit dezlegare de păcate. Vezi, Hristoase, să nu mă treci cu vederea, rogu-mă pe mine cel cuprins de toate păcatele, ci prin rugăciunile tuturor sfinților Tăi îngeri, cu ale mucenicilor și cu ale apostolilor Tăi, miluiește-mă și mă mântuiește, și moștenitor împărăției Tale mă arată ca un milostiv. Propovăduitorule al lui Hristos, înainte mergătorule, aprinde acum făclia inimii mele cea stinsă, cel ce-ai fost luminător soarelui, celui înțelegător, și te roagă, împreună cu prorocii și cu toți sfinții, să trec în caldă pocăință această viață trecătoare. Strălucește-mi lumina pocăinței, iubitorule de oameni, Iisuse, și mă învrednicește să dobândesc mântuirea cu mijlocirile celor ce au slujit Ție într-o credință, ale sfintelor femei, ale ierarhilor și ale mucenicilor Tăi, ale propovăduitorilor, ale apostolilor și ale sfinților mucenici. Ceea ce singur ai născut pe Dumnezeu întrupat, ceea ce ești cu totul sfântă, pe acela roagă-L să ne mântuiască pe toți în ziua cea înfricoșătoare și să ne izbăvească de chinuri și să ne învrednicească de viața și de lumina cea veșnică, împreună și cu cei ce bine L-au slujit. Puterile cele înțelegătoare Te roagă acum, milostive Doamne, stăpâniile, scaunele, serafimii și domniile, îngeri împreună cu arhanghelii și cu căpeteniile, fii milostiv poporului Tău și-l mântuiește ca un îndurat. Fericite înainte mergătorule,
cel ce-ai petrecut viață străină și singuratică, fă-mă străin de tot chinul, rugând pe Iisus, iubitorul de oameni, împreună cu dumnezeieștii proroci, cu apostolii, cu ierarhii și cu sfintele oști ale mucenicilor. Cel ce-ai iluminat pe ierarhii tăi și pe sfinții mucenici, Doamne, și ai mărit dumnezeiasca adunarea cinstitelor femei, care vitejește au pătimit, pentru rugăciunile acestora miluiește-mă, cel ce știi toate greșelile mele, cele fără de număr. Preasfântă Fecioară, care ai născut pe cuvântul, cel cu totul sfânt, izgonește toată mâhnirea și întristarea sufletului meu și îndeamnă gândul meu să facă lucruri dumnezeiești, ca să te slăvesc cu credință și cu dragoste, ca să mă izbăvească de chinul cel gătit acolo, heruvim, scaune, domnii, îngeri, arhangeli, căpetenii și puteri, rugați pe stăpânul la toată făptura, cu cetele apostolilor și cu oștile mucenicilor, înainte mergătorule, propovăduitorul al lui Hristos, roagă pe Iisus, iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, ca să aflăm milă în ceasul judecății. Sfântă muceniță Tecla, ceea ce ești întâia dintre femeile care tare au pătimit, împreună cu acelea, roagă pe milostivul Dumnezeu să ne izbăvim de întunericul patimilor și de ispitele cele de multe feluri. Pe tine, stăpână de Dumnezeu dăruită, te lăudăm credincioșii, ce ai născut cu trup pe Dumnezeu cel lăudat, pe care roagă-L, ceea ce ești neîntinată, să mântuiască țara aceasta și poporul ei în pace. Fiind voi a doua lumină din lumina cea dintâi, sfinților îngeri, cu împărtășirea cea netrupească și prea bogată v-ați strălucit. Pentru aceasta strig, luminați mintea mea cea pururea întunecată cu patimile vieții, ceata cea fericită a apostolilor, a mucenicilor și a sfinților proroci, a ierarhilor și a cuvioșilor, împreună cu fericitul înainte mergător, te roagă, iubitorule de oameni, să treci cu vederea greșelile noastre ale tuturor care cântăm ție. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri! Schimbă durerea sufletului meu, Hristoase, și miluiește pentru rugăciunile sfinților mucenici, ale ierarhilor și ale cuvioșilor tăi, și să nu mă rușinezi când voi sta înaintea tronului tău, că bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri! Ca un tron în chip de foc, porți pe împăratul făpturii, pe care roagă-l Fecioară, împreună cu fericitele și sfintele femei, să mă învrednicească de împărăția sa pe mine, cel ce cu credință slăvesc ajutorul tău. De 7 ori cuptorul, chinuitorul haldeilor, l-a ars nebunește pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia izbăviți de o putere mai mare, Făcătorul și Izbăvitorul a strigat: tineri binecuvântați-L, preoți lăudați-L, popoare preanălțați-L întru toți vecii. O heruvimi, cei în chipul focului, serafim, cei cu multe aripi, scaune, stăpânii și căpetenii, îngeri și toți arhanghelii, și sfințite domnii, rugați-vă împreună cu înainte mergătorul, cu prorocii, cu apostolii, cu ierarhii și cu vioșii și cu toți drepții, ca să ne miluiască pe noi. Dați-ne ajutor, sfinților apostoli, Petre, Pavele, Iacobe, Bartolomee, Toma, Filipe, Andrei, Marcu, împreună cu Luca, Ioane, iubitului Hristos, Simone și Iuda, cel cu totul fericit, și marele Matia,
fiind noi biruiți de ispitele înșelătorului și rătăciți. Ștefane, începătorul mucenicilor, cel ce-ai fost mai luminat decât razele soarelui, roagă-te împreună cu aceștia să ne iluminăm toți și să scăpăm de toată negura păcatului noi, cei ce strigăm stăpânului. Preoți, binecuvântați, popoare preanălțați, pe Domnul întru toți vecii, fă să urmezi ceea ce ești cu totul curată, celor ce cuvincios au viețuit cu viață îmbunătățită, rănind pe vrăjmașii, cei ce mă mâhnesc fără de milă și mă supără neîncetat, trăgându-mă la patimele cele trupești, ca bucurându-mă să strig. Popoare, preanălțați pe Hristos în veci, spăimântându-s-a de aceasta cerul și marginile pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceasta, pe tine, născătoare de Dumnezeu, începătoriile cetelor îngerești și omenești te slăvesc. O dumnezeiești stăpânii, heruvim, serafim, domnii, îngeri, scaune, toate căpeteniile și preamărite puteri și sfinți arhangheli, faceți rugăciune la Dumnezeu ca binevietuind să dobândim mântuire și să ne izbăvim de necazuri. Înainte, mergătorule, ca acela ce ai fost proroc mai ales, împreună cu toți prorocii, învrednicește-ne tuturor bunătăților și pe noi, cei îngreunați de patim și pururea cuprinși de ispitele celui viclean și de înșelăciunile vieții, ca să vă cinstim cu credință. Dumnezeiești cu totul slăviți, cei 12 apostoli, împreună cu toți mucenicii, cu preoții și cu sfinții mucenici și cu fericiții și dumnezeieștii proroci, cu vioase și drepte femei, care tare ați pătimit, faceți rugăciuni pentru noi către iubitorul de oameni. Fecioară, ceea ce ești iubitoare de bine, roagă pe Fiul tău cel bun și Domnul să te măduiască și să mântuiască sufletul meu cel slab și necăjit pururea de asupririle balaurului celui stricător de suflet și să-l fericească împreună cu toate înălțările cele purtătoare de lumină. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin, amin.